Părinte, demonii s-au făcut atât de urâți după cădere. Când au ajuns din îngeri demoni? Într-adevăr, iar acum sunt ca și cum ar fi loviți de trăsnet. Dacă fulgeră și e lovit un copac, nu ajunge copacul numai decât un ciot negru. Așa și ei sunt ca și cum i-ar fi lovit trăsnetul. Într-o vreme îi se adresa necuratului: să tresă ca să te văd, ca să nu cad în mâinile tale. Acum numai și când te văd arăți cât de rău ești. De ce rău o să am parte dacă o să cad în mâinile tale? Odată, pe când mă aflam la chilia cinstita cruce, am avut parte de o priveghere foarte frumoasă. În noaptea aceea s-au adunat pe tavan foarte mulți demoni. La început loveau tare ca niște baroase, apoi făceau zgomote ca și cum ar fi rostogolit niște cioate, trunchiuri mari de copaci. Eu însemnam cu semnul crucii tavanul și cântam: crucii tale ne închinăm, stăpâne. Cum încetam, începeau iarăși cu cioatele. Acum, am zis eu, o să facem două coruri. Unul voi cu cioatele sus și altul eu aici jos. Începeam eu, se opreau ei. Odată cântam: crucii tale ne închinăm, odată: Doamne, arma asupra diavolului, crucea ta ne-ai dat nouă. Am petrecut cea mai plăcută noapte în psalmodii. Și cum mă opream puțin, continuau ei cu distracția. Și de fiecare dată veneau cu o treabă nouă. Când ați cântat prima dată, n-au plecat? Nu. Cum terminam eu, începeau ei, dar trebuia să scoatem privegherea la capăt în două coruri. A fost o priveghere frumoasă. Cântam slujba cu dor. Am petrecut zile frumoase. Părinte, cum e diavolul? Știi ce frumos este? E cu totul altceva, numai să-l vezi. Iată cum dragostea lui Dumnezeu nu îngăduie omului să-l vadă pe diavolul. O, cei mai mulți ar muri de frică. Gândește-te dacă l-ar vedea cum lucrează, dacă i-ar vedea dulcele chip. Unii, bineînțeles, ar avea parte de cea mai bună distracție. Știi de ce distracție? Cum se zice, cinema. Ca să vadă cineva un astfel de film trebuie să plătească mult. Și nu numai atât, nu știu dacă va fi în stare să se uite. Are coarne, coadă? Da, toate accesoriile. Un demonizat i-a spus: eu sunt cel ce sunt. Cazi înaintea mea ca să mi te închini. Iar părintele îi răspunse: măgar ești, măi, măgar ești, adresându-se demonului care era de fapt cel ce vorbea. Iată ce povestește cineva tămăduit de părinte. De la vârsta de 12 ani eram stăpânit de diavolul. Viața ajunsese un martiriu. După exorcismele pe care mi le citeau, mă simțeam ca și cum aș fi fost bătut. În sâmbăta primei săptămâni din postul mare al anului 1995, duhovnicul meu a rânduit să facem priveghere la Suroti. Înainte de a pleca spre Suroti, am avut parte de un război sălbatic. Pe toată durata privegherii n-am simțit nicio clipă să mă ia somnul. Mă aflam în mijlocul bisericii, stăteam pe scaun și de jur împrejur monahiile. S-a încheiat privegherea și au început să facă slujba aghiazmei. M-am sălbăticit foarte tare. M-am dus să mă închin la moaștele Sfântului Arsenie, era pentru prima dată, o spun și mi se face părul măciucă, când simțeam arsură pe trup. La sfârșit m-am întors și am îngăimat. Păi, m-a întrebat stareța: Paisie? Iar eu am dat din cap aprobator. Atunci m-am dezlănțuit cu totul, am început să zbier, m-au dus la mormânt și acolo am strigat de 3 ori: Sfânt! Deși voiam și am încercat să fug, m-au prins și cu forța m-au întins la pământ cu fața în sus, pe mormântul Sfântului. L-am văzut atunci pe părintele Paisie ridicându-se înșezut, ca și cum s-ar fi trezit din somn, nu din morți. Era tocmai la fel cu barba și rasa sa.
A fost ceva de o clipă, m-a atins cu mâna pe frunte și îndată am văzut cum din gura mea ieșea un fum negru. M-am liniștit pe deplin, dar durerea trupească n-a dispărut numai decât. În timpul somnului de durere mă trezeam zicând, am dureri grozave. Vreme de 40 de zile am simțit o așa bucurie că datorită ei plângeam. Poate să fi fost prea îndrăzneață ruga mea, Dumnezeul meu, o viață întreagă aș fi în stare să mă supun chinurilor, așa că mai înainte, numai să simt din nou fie și pentru o clipă această bucurie. Spunea cineva despre părintele, era un om al dragostei părintești. S-ar putea spune că era milă și de diavolul. Pentru că asta are temei teologic. Diavolul nu încetează a fi făptură. Cu alte cuvinte, creație a lui Dumnezeu. A fost plăzmuit de mâinile lui Dumnezeu. Prin urmare, este potențial copil al lui Dumnezeu, dar căzut. A căzut și s-a rănit foarte tare. În fapt, a încetat să mai fie copil al lui Dumnezeu. El însuși n-a mai vrut să fie copil al lui Dumnezeu. Dar oricum socotesc că era milă de diavolul, fiindcă diavolul nu mai poate vedea fața lui Dumnezeu, ca Iuda și ca toți ceilalți nepocăiți. Povestea cineva, odată s-a rugat pentru toată lumea, pentru toate câte există, chiar și pentru diavolul, să-i miluiască Dumnezeu pe toți și pe toate. Și cum s-a întors la zări pe diavolul care scotea limba la el și lua în râs. Am auzit de la starețul meu următoarele. Când părintele nostru se afla la chilia cinstitei cruci de la mănăstirea Stavronikita, l-a văzut pe diavolul asemenea unui arap uriaș stând în fața chiliei lui. Părintele firește nu s-a speriat și a făcut semnul crucii, iar acela a făcut bum și a dispărut. Mai apoi părintele spunea că dacă lumea ar ști cât de respingător, cât de murdar este diavolul, tuturor le-ar fi silă de el. Povestea cineva, odată la mănăstirea Sfântului Ioan, înainte mergătorul din Metamorfozii, al Chidiki, se afla o demonizată care țipa și zbiera. S-a adus părintele meu stareț cu sfintele moaște și a însemnat-o cu semnul crucii. Pleacă de aici, călăule, striga aceea, de pe mâinile tale se prelinge sânge. Tocmai se sfârșise dumnezească liturghie. Mă strigă, în ziua aceea mă aflam și eu la mănăstire și îmi spune, aleargă repede, du-te să-l aduci pe părintele nostru. Pe atunci părintele Paisie se afla la mănăstirea de la Surotii. Ia mașina și mă duc val vârtej. Ce voiești, copilul meu? Mă întreabă părintele. Mi-a cerut părintele stareț să veniți la mănăstire. E o femeie demonizată care face gălăgie. A, binecuvântate, asta e? Nu vin. Să o însemneze părintele cu semnul crucii și se va face bine. Dar mi-a spus, fă ce zic, spuse râzând. Haide, mergi cu bine. Am luat binecuvântare și am plecat. Când m-am întors la mănăstire, fata, mai înainte demonizată, era liniștită. Îl întreb pe părintele stareț, de ce n-a venit părințelul? Ei, dacă venea, s-ar fi spus că a venit și a făcut o minune, ca să evite asta s-a rugat de acolo. Înțelegea numai decât dacă cineva bolnav avea o problemă sufletească sau avea demon. Seara, duhurile necurate încearcă să-mi răstoarne coliba. Lovesc cu trunchiuri de copaci tabla de pe acoperiș și atunci eu când de jos crucii tale ne închinăm, stăpâne, și sfântă învierea ta o cântăm și o slăvim. Și cuprinși de panică se pun pe fugă. Ce faceți acolo, părinte? Ard demoni. Într-adevăr, ardea cărțile de vrăjitorie și satanism pe care îi le dusese Gheorghe, cel care fusese inițiat în satanism. Iată ce ne-a povestit cineva. M-am așezat afară, în arhondaricul, în aer liber, așteptând să vină părintele. Când a apărut, era cu părul vâlvoi, cu reverenda mototolită, cu mustățile zbârlite, cu barba răvășită. Ochii erau roșii, m-am gândit că era așa din pricina ostenelii de la priveghere. Atunci s-a oprit în ușă și a început să-mi vorbească despre o luptă pe care o dusese întreaga noapte, de un război cu un oarecare Tangalache. Nu pricepeam ce înseamnă Tangalache și m-a lămurit. Era un diavol mai mic, n-a fost nimic serios.
L-am apucat și i-am dat eu să priceapă. Dar nu-ți fie teamă, îl avem pe Hristos de partea noastră. Cum am auzit asta, mi s-a făcut părul măciucă. Chiar și acum când povestesc mă îngrozesc pentru că a fost ceva înfiorător.